dragilor! Astăzi am pregătit un tort Ferrero Rocher, un tort foarte popular. Vă invit să urmăriți rețeta să vedeți cât de simplu se prepară acest tort delicios. Începem să-l pregătim cu crema. Avem o cremă ganache, deci începem pregătirea cu crema. Aici am 340 de grame de ciocolată de menaj cu lapte, peste care adăugăm 400 ml de frișcă lichidă. Și cum v-ați dat seama, punem la foc să topim ciocolata, ca mai apoi să putem lucra cu această cremă. Acum, când s-a omogenizat compoziția, o luăm de pe foc. Și acum trecem la blat. Deci, aici folosesc 2 ouă, 130 de grame de zahăr, pe care vom mixa inițial ouăle cu zahărul. După ce le-am bătut spumă, adăugăm 200 de grame de iaurt, mai vin cu 2 linguri de ulei, deci câte ouă, atâtea linguri de ulei. Așa. Mai adăugăm 130 de grame de făină și 15 grame de praf de copt. Și mai adăugăm 20 de grame de cacao. Pregătit 4 foi, deci vom coace 4 blaturi. Dimensiunea formei în care eu am să coc este de 23 de cm diametru. Și acum eu vizual îmi împart în 4, deci așa, la ochi îmi dau seama, deci un sfert este pentru un blat. Eu foaia mi-am tăiat-o un pic mai mare, dar am măsurat diametru, v-am zis diametru formei în care coc. Am tăiat-o ca să fie ușor de scos. Și la această foaie îmi ajunge exact un polonic. Puteți să coaceți un blat și să-l tăieți în 4, dar mie mi-e ușor așa să coc unul câte unul, se coace și rapid și n-am durere de cap apoi cu tăiatul ca să le tai toate la fel. Așa se coc foarte repede și le am și la fel toate. Aici ține de fiecare cum vă este comod să lucrați. Eu vă arăt exact metodele mele. Dar nu întotdeauna metodele mele sunt cele mai bune. Se coace rapid la 180 de grade, în jur de 4 minute, 3 minute jumate, cam așa. Aluatul este subțire și imediat se coace. Crema, când ajunge la temperatura camerei, o punem la frigider. Mi-am pregătit 200 de grame de alune de pădure, pe care le-am mărunțit, dar nu de tot, adică am mai lăsat printre ele să fie așa câteva mai, să simțim aluna atunci când o să fie în cremă. Și acum trecem la pasul următor, să pregătim crema. Adaug jumătate din cantitatea de alune, jumătate o păstrăm pentru glazură. Și acum, între timp, pregătim o cafea pentru siropul. Deci siropul va fi o cafea. Cafea puteți adăuga fie coniac, fie alte arome. Eu am să adaug un pic de rom. Și acum trecem să montăm tortul. Acum vom monta tortul. Eu folosesc un cerc de cofetărie. Primul blat vă străduiți să-l puneți cel care va ieși cel mai pufos, în care ați scăpat acolo cu o lingură în plus de aluat, ăla îl puneți să fie baza.
Însiropăm. Genul acesta de blaturi absorb foarte bine siropul. Și acum venim cu crema. Deci așa îl construim până sus. Și acum îl punem la congelator pentru 30 de minute ca să fie foarte rece, să-l putem glazura. Pregăti glazura din 200 de grame de ciocolată neagră, ciocolată de menaj, peste care adaug 100 ml de frișcă. Și voi topi ciocolata la aburi. Partea de jos o lucrăm cu alune. Și acum venim cu partea superioară, care le place la copii cel mai mult, să fixăm bomboanele sau ciocolatele. Și venim cu decorul final. Acum va merge la frigider și mâine dimineața am să-l filiez, să vă arăt cum arată și filiat. Este un tort foarte caloric, ceea ce vă sugerez să-l consumați în prima jumătate a zilei, ca să aveți timp caloriile să le consumați toată ziua. Dar pentru iubitorii de ciocolată este tocmai potrivit acest tort. Haideți să-l tăiem să vă arăt cum arată și în interior. Se taie frumos. Uitați-vă ce tort ciocolătos avem noi aici. Este exact pentru cei care iubesc ciocolata. Avem mega multă ciocolată. O combinație perfectă alune cu ciocolată. Eu vă mulțumesc că ați fost lângă mine și de această dată și neapărat să pregătiți și acest tort delicios.